Bună! Bună! Hello! Ah, hello! Avem un hello și un bună! Cine sunteți voi? Fanny Shibek. Să înțeleg că tu vorbești românește? Da. I don't speak Romanian. Nu știu. Tu de unde ești? Din Brașov. Băi, brașoveancă perfectă! Da. Înțelegi? Și tu? I'm from Budapest. Ah, bun! A fost totul cu B. Brashov, Budapest. Da. Frăția româno-ungară aici la noi pe scenă. Da. De mult? Un an și... Și cum v-ați cunoscut? Prima dată când ne-am cunoscut a fost în 2016. Așa? Și partea amuzantă e că nici eu nu vorbeam maghiară, el cu siguranță nu vorbește română, dar nu vorbea nici engleză. Ah. Și atunci nu mai am dansat, n-am comunicat. A fost limbajul iubirii. Și în 2017 ne-am întâlnit în Madrid la cel mai mare festival de Bachata din nou. Bachata! Deci, Bachata. Și după un an mai târziu, el m-a contactat, între timp învățase și engleză. Când ți-a spus prima dată să arăt like? Destul de repede. Destul de repede, după dansul ăla, cred că. So, ok. Start. Okay, please. Yes. Enjoy the stage. Thank you so much. El tiempo pasa y yo sigo así, queriéndote en mis brazos sin poderte tener, y busco una salida para no verme así. Ay, que lejos de mi lado tu amor está de mí. Lloro al saber que no estás con mis labios. Mira, mami, yo te quiero besar, y trato por no sentirme así, pero es malo saber que ya no me quieres a mí. Mira cómo estoy sufriendo. Me quemo por dentro por sentir tu amor, por sentir. Mami, no me hagas eso. Ay, no me hagas eso. Te quiero con todo el corazón. Te amo y te extraño. Quiero verte junto a mí, abrazado de las manos y estar junto a ti. Pero me mata la conciencia al saber que no está aquí. Oh baby, when you gotta be doing this to me. Tanto de saber que ya no eres para mí, y ese lindo cuerpecito que contigo compartí. Duele tanto saber que ya no eres para mí. Te extraño. Ay, mira cómo estoy sufriendo. Me quemo por sabes que te quiero, me matas por dentro. Llorar me hace sufrir, no debe de ser así. Por favor, dame amor. Estás en paz, yo vivir sin ti. No te extraño, mami. Vaya, trucha. Sabes que me muero por dentro. Cu 4 de da mergem în etapa următoare. Ce frumos!